Bine ați venit, dragilor din Zodia Balanță, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada 13 până pe 19 iulie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Balanță, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, vă readuc aminte, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care de fiecare dată sunteți aici alături de mine, mă susțineți prin like-uri, prin comentarii frumoase, prin gesturi de apreciere și prin fiecare gând bun care vine din partea voastră, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Iar cei care sunteți poate pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați să vă abonați, dragilor. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum haideți să vedem, mai am nevoie de o carte și să vedem ce este important de știut pentru voi, dragilor din Balanță, în această nouă săptămână de iulie. Ce avem aici? Dragii mei dragi, avem o situație în care se pare că simțiți nevoia să vă curățați, pur și simplu. Nu știu dacă unii dintre voi aveți șansa și norocul să vă aflați în zone apropiate de apă, mare, ocean, lac, râu, da? Oriunde se află acest element, apă, și să știți că nu doar la voi, se pare că apa în această săptămână e foarte benefică pentru multe zodii. Nu sunteți singuri, să știți, și nu neapărat cu aceeași carte. Este un... Luați-o așa ca pe un ritual, mai ales cei care în acest moment poate locuiți aproape de mare, sau cum am mai spus, orice zonă care are un râu, un râu micuț, da? Acum nu vă apucați să vă aruncați prin, mai știu eu ce, fluviu puternic, că mi-a zis nebuna aia că trebuie să mă apropii de apă. Asta o puteți face și acasă, în confortul vostru intim personal, doar pentru că, uite, stați, vă puneți niște apă în cadă și pur și simplu stați, și dacă mai aveți și niște săruri de lavandă, este perfect. Da? Și să stați pur și simplu să vă relaxați. Da? Că poate nu e la mare, că poate nu e acasă, uite, te mai duci la o piscină, te mai duci, nu știu, undeva. E bine să luați contact într-un mod de sigur, cât mai normal cu putință, fără exagerări, pentru că se pare că vă face bine. Pe de altă parte avem aerul. Voi sunteți o zodie de aer și în această situație spune că va exista un schimb de energie. Va exista un schimb de energie între voi, poate, și o altă energie. Sau pur și simplu, conexiunea asta cu apa pe voi vă ajută să vă urcați un pic vibrația, să căpătați puteri noi, sau cel puțin din punct de vedere energetic, e ca o resetare energetică care chiar vă poate ajuta. Și e posibil în această săptămână să fiți un pic și ajutați de către, poate, de anumite abilități pe care voi le dețineți și pe care nu le exploatați la maxim, sau poate nici măcar nu știți că le aveți. De ce? Pentru că aici avem viziuni și avem imagini pe parte psihică, pe parte de clarividență. Știu că poate pentru unii lucrul ăsta poate părea destul de exagerat, dar să știți că nu este. Poate că unii dintre voi chiar aveți în timpul somnului aceste proiecții astrale.
Bine ar fi în această perioadă, în această săptămână, să vă notați ce visați noaptea, dacă puteți, desigur, sau ce vă rămâne în cap imediat după ce vă treziți. Și să căutați simbolistica acelor lucruri după. Da? Puteți să o căutați pe internet și să scrieți ce înseamnă din punct de vedere spiritual cu tare. Nu știu, am visat o pisică, am visat un fluture, am visat, nu știu, ceva. Pentru că există o capacitate psihică foarte puternică și poate tocmai din această cauză și apa, în general, zodiile de apă, să știți că sunt foarte intuitive, foarte bine axate pe partea asta psihică a lucrurilor și cu atât mai mult cei care poate aveți și un ascendent în zodii de apă, Rac, Pești sau chiar Scorpion. Este o săptămână în care puteți avea parte de imagini, de clarviziuni, de ce nu, sau pur și simplu, haideți ca să nu ziceți că mă duc eu prea în extrem, veți începe să înțelegeți mult mai bine anumite flash-uri, anumite intuiții, să le spunem așa, cu toate că acele flash-uri care vă vin în minte și nu știți care-i treaba cu ele. Se pare că e o săptămână tare bună în care voi veți avea șansa să înțelegeți și să primiți niște răspunsuri. Unii chiar puteți avea și senzația asta de deja vu. Așa că, cel puțin cărțile asta îmi transmit. Și se pare că apa e un bun conductor ca voi să dezvoltați aceste abilități sau pur și simplu să vă relaxeze în așa fel încât să vedeți lucruri pe care înainte nu le vedeați și care se întâmplau în jurul vostru. Asta ieșind un pic din zona asta de clarvidență. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Balanță în săptămâna 13-19 iulie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Avem îndrăgostiții, zodia Gemeni, avem împăratul, zodia Berbec, avem o regină de bâte, zodii de foc, nu cred, și marele preot. Dragii mei, să știți că este o săptămână cu multe lucruri importante. Cu multe lucruri importante, multe forțe și cam pe toate planurile, aș spune. Haideți să le și clarificăm. Clarificăm, te rog, îndrăgostiții pentru dragii mei din Balanță, perioada 13-19 iulie. Clarificăm împăratul. Clarificăm regina de bâte. Clarificăm marele preot. Și clarificăm și surpriza săptămânii. Bun, haideți să vedem ce avem noi aici. Avem îndrăgostiții, o decizie importantă. Nu știu dacă zodia Gemeni vă spune ceva, dar această decizie importantă nu vine oricum. Vine după o perioadă în care erați sătui. Poate chiar ajunseseră să fiți un pic disperați sau sătuli pur și simplu de o anumită situație legată de partea asta profesională, de muncă, de vreun post, de vreun job, de vreun șef, de vreun coleg, de vreun asociat. Cumva simțeați voi așa că stagnați, că nu mai a existat și o teamă de acțiune, da? A existat poate și o evitare
a unei responsabilități, tocmai pentru că lucrul ăsta v-a dus un pic la acest soi de disperare. Știți cum e, că de ce fugi, de-aia nu scapi. Avem o decizie importantă în această săptămână relaționată cu munca. Trebuie să alegeți o colaborare care să vi se potrivească cu valorile voastre până la urmă. Se pare că vine o propunere de a lucra în echipă cu cineva. Nu e obligatoriu acum zodia Gemeni. Poate și voi aveți pe ascendent, unii dintre voi, zodia Gemeni. Dar nu este obligatoriu. Cert este că va exista o propunere de colaborare, o propunere de proiect care vouă totuși o să vă placă. Și de unde poate chiar ieși un anumit parteneriat destul de solid la muncă. Pe de altă parte, eu zic că lucrurile se schimbă în urma acestei decizii. De ce? Pentru că va exista totuși cineva care vă va sprijini. Și înainte de a accepta această colaborare, această propunere, eu aș spune că vă veți gândi înainte de a lua această decizie, nu este rău, mai ales dacă e vorba de acceptarea unui job sau de o asociere într-o afacere. Acum depinde de voi. Dacă rămâneți în această... Dar eu zic că nu. Eu zic că nu. Eu zic că nu. Că e ceva de care voi v-ați cam săturat. Pe partea banilor avem Împăratul, zodia Berbec. De unde vine? Tot de la un 4, dar de data aceasta de la un 4 de monede. Dragii mei, nu știu dacă pe partea asta a banilor ați, și nu trebuie să o luați în nume de rău, poate că voi ați ținut de bani un pic așa, cam cu dinții. Sau pur și simplu v-ați propus să faceți o economie, să aveți un scop, un cel, cine știe, de a vă achiziționa ceva. Cert este că în ultima vreme bani pe bani. Da? Sau ați avut o stabilitate din punctul ăsta de vedere financiar. Prioritatea voastră a fost pe economie, pe siguranță, pe protejarea banilor voștri prin economii. Da? Sau chiar dacă poate ați investit în ceva, a fost o investiție destul de prudentă, dar în care cumva voi ați avut un control foarte strict, da? Asupra cheltuielilor. De ce? Pentru că vreați această stabilitate materială. Lucru care duce la Împăratul, cu precădere pentru cei care, sau în special pentru cei care aveți că pe ascendent zodia Berbec. Ce ne spune Împăratul? Pentru toată lumea, da? Deci pentru toată lumea. Împăratul ne vorbește de o stabilitate financiară printr-o planificare constantă. E posibil ca unii dintre voi să aibă în minte să înceapă un mic business, o mică afacere, să-i spunem așa. Să începeți să prestați anumite servicii legate poate de comunitate, legate poate de ceva ce voi doriți să achiziționați. E ceva grandios aici la care vă gândiți voi, e ceva mare, e ceva de anvergură. Și chiar și în această săptămână, eu zic că lucrurile vor merge bine pe partea banilor, tocmai pentru că sunteți foarte bine organizați, foarte bine planificați și nu mergeți haotic. Tind să cred că e vorba de o achiziție destul de costisitoare sau de o investiție destul de costisitoare.
la care voi vă gândiți. Sau mai poate să fie și ideea asta, domne, știi ce, eu nu știu ce vine mâine. Eu trebuie să am banul pus deoparte, să știu că indiferent ce s-ar întâmpla, nu rămân pe din afară. Poate să fie și acest lucru, hotărârea asta voastră. Acum, dacă tot vorbim de bani, dacă nu sunteți voi, poate să fie și un alt personaj. Un personaj cu putere și nu doar financiară. Are o poziție, are o funcție de putere și care să vină cu o propunere de investiție. Nu știu dacă unii dintre voi v-ați gândit să investiți banii, nu știu, într-o societate de asta financiară. Oricum, aici e ceva bine gândit. Așa că chiar dacă nu sunteți voi și este altcineva, totuși se pare că lucrurile sunt bine gândite. Pentru cei care vă aflați într-un cuplu, într-o relație, avem o regină de bâte. Zodii de foc, berbec, leu, săgetător, încă o dată se repetă zodia berbec. De unde provine? De la un 5 de spade. Nu știu cu cine aveți voi altercații, nu știu cu cine... Ținând cont că vorbim de relație, putem spune că tot ați avut tot felul de râcâieli de-astea, așa, în care fiecare a ținut opa lui, în care, știi ce, uite, argumentul meu e mai bun decât al tău. Au fost așa niște înțepături în ultima perioadă, dispute, neînțelegeri, ceartă, tensiune, dar lucruri care cumva, toate aceste conflicte, să zicem, sunt legate mai mult de orgolii. Mai mult de orgolii și de acel moment în care fiecare vrea să aibă dreptatea lui. Vine această regină de bâte și că sunteți voi, puteți fi voi. Dacă aveți lună, Venus sau poate ascendent pe zodii de foc sau partenerii voștri, aici voi adaptați. Se pare că tocmai din această conjunctură destul de conflictivă, totuși aș spune că este unul dintre voi care parcă nu ține pasul cu celălalt. Este unul dintre voi mai autoritar sau vrea cel puțin să-și impună autoritatea, mai posesiv, să-i spunem așa, poate mai geloasă. Ce pot să văd eu în această situație este că există o pasiune puternică care vă leagă. Ori a voastră față de partenera voastră, ori a partenerului față de voi. Există, cum să spun eu, o anumită căldură între voi. Acum, eu aș spune, vreau să văd partea pozitivă a lucrurilor și aș spune că există posibil o surpriză care să apară în relația voastră, tocmai din cauza acestei călduri, din cauza acestei pasiuni. Că poate nu rezolvă în totalitate toate aceste discuții, posibil și asta. Dar e cineva foarte focos aici. Nu știu de ce tind să cred că e zodia leu. Dar, cum am mai spus, poate să fie și din alte zodii. Dar e cineva aici care poate să iubească cu pasiune, să fie foarte, să existe o chimie între voi pe care voi nu puteți refuza. Că asta nu spune dacă aceste certuri, aceste contradicții dintre voi nu se vor mai repeta. Asta depinde de fiecare dintre voi. Dar aici e posibil să apară și niște gesturi așa mai romantice.
Poate ca să vă îmbuneze, de ce nu? Pentru cei singuri avem Marele Preot, zodia Taur, provenit de la un soare. Zodia Leu, zodia Taur. Voi, dragilor, se pare că nu știu cât de mult timp veți mai sta singurei. Pentru că e ceva care v-a redat optimismul. Aș spune că voi vă simți, cel puțin în ultima vreme, v-ați simțit mult mai bine cu voi înși vă, ați fost mult mai deschiși către relații noi și chiar poate ați întâlnit o anumită persoană destul de optimistă, destul de sinceră și care să vă dea așa o energie pozitivă. Și chiar poate să vedeți și niște rezultate așa, chiar la modul practic, vizibil. Lucru care duce la Marele Preot. Marele Preot care pentru voi ne vorbește de posibilitatea unei relații stabile, bazate pe valori comune. Voi sunteți, dacă nu cumva simțiți că ați găsit, voi sunteți în căutarea unui partener care să aibă aceleași principii, aceleași credințe ca și ale voastre. Și această săptămână să știți că voi o veți folosi prin a vă clarifica toate aceste aspecte. Poate vorbind cu un amic, poate sfătuindu-vă cu cineva în care voi aveți încredere, sau poate pur și simplu găsiți această persoană, pentru că sunteți doritori, aveți o energie expansivă și găsiți o persoană sau această persoană care cumva dă dovadă sau deține, ca să spunem așa, aceleași valori ca și voi. Aceleași lucruri tradiționale pe care voi le respectați. Așa că nu e rău deloc. Ia să vedem ce vă creează vouă o stare așa de... Dragii mei, voi începeți să vă stresați. Și o să ziceți, păi, ce să facem și noi? Dar nu este un stres de la nenorocit tare. Nu. Voi vă stresați pentru că posibil să fi primit o invitație, o propunere, un mesaj care v-a cam răscolit așa și lucrul ăsta poate să creeze, nu? Și un pic de neliniște în corp. Da? Pentru că poate că o să aveți parte de nu o să prea dormiți nopțile, aveți așa un soi de neliniște și dacă nu o să iasă bine și dacă nu o să meargă și da, arată o multitudine de întrebări, frici care există în această situație mai mult în mintea voastră decât în realitate. Așa că încercați să vă opriți, încercați să respirați, încercați așa cum bine am văzut să luați contact cu apa, să vă relaxați. Pentru că este decât o propunere și din câte văd eu aici totuși cu acest paș de cupe, poate indica chiar un început destul de benefic pentru voi. Este ceva nou, este ceva sincer, este ceva bun care vine în viața voastră. Tocmai de aici apare și stările astea foarte accentuate emoțional. Da? Haideți să vedem ce mesaj am pentru voi, dragilor din Balanță, săptămâna 13-19 iulie. Ia să vedem. Avem numărul 7. Ce număr frumos! Numărul 7, ca și arhetip, ne vorbește de înțeleptul, căutătorul, da? Și îl are pe Neptun și desigur ne vorbește de o energie feminină, yin, și atunci ce ne spune? Dă drumul, eliberează acest râu al energiei creative și profită de această creativitate pentru propria ta viață. Ce înseamnă asta? Dragilor, e normal să fiți emoționați, pentru că totuși pașul de cupe, să știți că într-adevăr ne vorbește și de aptitudini creative, cum ar fi
toate artele, că e cântat, că e sculptat, că e pictat, că e desenat, nu știu, tot ce ține de artă, să primești o propunere care are legătură cu arta, logic, poate să-ți dea ceva emoții. E perfect normal, dar sunt emoții pe care voi va trebui să le echilibrați, pentru că e posibil să nu fie atât de rău pe cât vă imaginați voi. Tocmai de aceea avem și acest mesaj și cu acest număr 7 care ne vorbește de cunoaștere, de a aprofundiza anumite lucruri, da? Dorința asta de a face ceva nou, de a cunoaște, de a merge mai departe. Așa că eliberați această energie creativă care se află în interiorul vostru, pentru că chiar vă poate ajuta în viața voastră, poate de zi cu zi, sau pe anumite ramuri ale vieții voastre. Bun, cam atât, dragii mei, pentru această nouă săptămână de iulie. Eu vă mulțumesc, desigur, că de fiecare dată vă mulțumesc din suflet că ați fost alături de mine, iar până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și, desigur, să lăsați ca pacea, liniștea, credința și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.